Să înceapă micul nostru vlog. Să înceapă veselia. Asta e prima zi a noastră. Adică noi nici n-am ajuns încă la... Unii n-am ajuns. Cum se numește asta? Nu gara, autogară. Dar nici nu e autogară. La Kaufland am. Să luăm autocar, dar după asta nu știu... Короче, hai, în geantă. Așa. Una geantă, doi geantă. După geantă. Dar câte avem? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da, pe șire poți să o duci? Da, eu țin. Da. Ai. Noi acum ne ducem la stație să luăm troleibuzul numărul 9. Eu nu știu dacă e troleibuz sau e autobuz, n-am idei, dar... Primăvară, primăvară, mi-am amintesc ca câta vară de lumina dragostei. Da. 7 și deja, uite, lumea clocotește. Ce cadru ideal! V-am pus pe un balzam de buze. Dați să mâncăm ce avem azi meniu. Azi meniu avem un iaurt cu specific grecesc cu ce? Cu coacăză. Da. Și un fitness, cum se numește chestia asta? Un baton? Cum se numește în astea asta? Poncic. Batonci. Ați înțeles, batonci fitness cu proteine, cu strawberry. Căpșunul, credeam că e vișină. Da, am o lingură cât mine de mare. Da, astea am mai mâncat babă neagră, dar eu prima dată mănânc, trebuie să nu punem în dorință. Mâncăm chipsuri naturale. Este să iubitul meu. Din mare, popo. Cât avem vreo jumătate de oră de când stăm în oameni. E jale. Că tare la mine repede o prins. Eu nu doar am pus aprentele și într-o minută eu sunt liberă. așa. Noi repede am trecut, cu toate că nu avem cetățenie românească, da? Am avut noroc. Dar restul a fost stat 15 minute când mergea amprentă. Strașnic. Eu vă zic că e strașnic. Avem 2 ore. 2 ore avem la bancă și asta. Și e cald și 35 de grade arată, dar 40 afară. Da, nu știu. Uite că practic e goală. Așa, iarna mea unică. Mergem la un magazin. DLT se numește. Da, Nastia? DLT. Astea am ajuns în sus. Aleluia, Nastia! O, vacuțele! Nastia, facem room tour? Dați să închidem. Ia, uite, avem oglindă. Tu ai spus că nu avem oglindă. Uite, ce de fain! Super. Când la șei de bani nu ajung. Dar simplu, dar știi cum. Asta e foarte. Ia, hai. Dar poți? Păi că ea s-a dărâmă foarte ușor. Nu seama. Ea e dărâmată. Ei, lasă, hai. Wow, dar și de cold. Aici cu cafeluță, știi? Da, privește. Priveliște-i top. Facem un unboxing la ce am cumpărat de la magazinul Telecentru. Cumpărat o pâine, biscuiți, dar i-am început că de-am împeriam cunoștința de drum. Avem niște crembuști de pui. Cu cașcaval, nu pare. Cu cașcaval. Mi-am luat 2 cappuccino dulce. Nu am găsit care eu iubesc în România, dar avem ce vrem. Și o sticlă cu apă și salam. Dar mai avem niște salami, uite, mi-am luat ton de casă. Și facem un prânz. E schiar, gen. Nu știu cum tu ai rupt, dar... Zbui, nu, dar nu e activ și la capăt. Altfel. Și sănător. Pericus taxista, ce?
Haide să despachităm. Dar eu вообще nu pot deschide geanta asta. A noi situația e foarte critică. Nu prin internetul, nici orange moldovnesc, nici orange românesc, nici etajul 1, nici etajul 2. E foarte critic situația. Astea unii vecini. În sfârșit mâncăm. Da, am așteptat 3-4 ori să mâncăm. Vedem dacă trebuie să fie... Deodată dispoziția la maxim, mâncarea. Nu trebuie să fie masa plină, dacă nu masa ta. Mâncăm pâine. Mihai era aici la prima masă 3 porții, dacă Mai pe scurt, să mâncăm învârtit la ora 11 din noapte. E important că am trăit tot apa de la masă, am luat-o noi. Și mai luăm încă 2 sticle. Și 2 sticle de la culer, să mai luăm. Cel mai sătoasă, cel mai... Foarte igienic aici. Sticlă 2, 3, 4. Deci deja... Până mâine Sperăm că da. Eu sper că e curat acolo. Parcă da. Hai, Linca. Ai pus vreun plus ceva? Eu plus 2. Nu să-ți faci videobloghe. Gata, prima zi de tabără la sfârșit. Am făcut duș, am făcut baie, ne-am făcut rutina de seară și câte ora 11, parcă nu este 12 deja. Cred că deja ne culcăm, că mie, dacă sincer, mi se închid ochii, nu vă văd. Și cam așa cu vlogul din prima zi. Deja ne vedem mâine cu un nou vlog. V-am pupat!